în viață e musafir, unde mergi unde petreci, doar cu mine te o să ai lumea la picioare, v-am confort ca să-i întorci, banii deja de pământul, s-o tacă să-i întorci. România! Nască domnulelu! O să fac de toate în viață, dar fără la tiburon. Am uitat. Da. Asta crezi tu. Și mai este eu, nu? Nu știu cum minte. M-am intimidat cu atâtea Femei frumoase. femei pe aici. Nu mai sunt fete. Mă rușinez. O turcească frumoasă. Tu o cunoști, mă, pe... Cum o cheamă? Dupăica? Laica? Nu, Leila, mă. Pe Leila, mă. Dupăica? Pe Leila un țapă, știi? Uite acolo. Leila țigăr, schentul, 8 schentot. Leila, Mariana noastră, ultima Leila. Leila. Fă una pentru Leila, lui țapu. Pentru Leila. La Marie, la! Ai brichetă? Ai învățat? Am luat-o mai devreme. Nu, mă, ora de la Bașmar, n-ai băgat. N-ai cum să mă Hai să mă mai bag unul. Ia. Pentru vecinul tău. Care vecin? Luci?
face. Pe cât să mai 2 ori? Poate 11 de seara. Pauză, Dar da. ce se vor să Pauză de